Astăzi vă luăm într-o călătorie extraordinară în Palatul Versailles, un loc unde istoria, arta și grandoarea regală se îmbină perfect. Vom explora împreună nu doar interiorul somptuos al palatului, dar și grădinile magnifice care se întind pe sute de hectare. Fiecare colț al acestui loc ascunde o poveste despre putere, lux și rafinament, așa că pregătiți-vă să descoperim împreună frumusețea acestui loc unic. Dacă vă place ce vedeți, nu uitați să dați un like și să lăsați un comentariu mai jos. Ne-ar plăcea să aflăm ce v-a impresionat cel mai mult. Haideți să vedem ce se află în spatele fiecărei uși și în fiecare alee din Palatul Versailles. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Bună dimineața, dragilor! Astăzi am ajuns la Versailles. O să aveam parte de o vizită la acest palat minunat. Abia așteptăm să vedem ce ne așteaptă. Noi biletele le-am luat cu cei de la Get Your Guide, pentru că nu am mai găsit bilete de pe site-ul oficial și atunci am găsit bilete pe Get Your Guide. Prețul unui bilet a fost de 24 de euro de persoană și în prețul biletului era inclus transportul și ghidul audio la palat și, bineînțeles, intrarea cu grădinile împreună cu Trianon. Tocmai am reușit să trecem de intrarea la Palatul Versailles. Sincer, ne așteptam să stăm ceva la coadă, mai ales că nu am avut bilete cu skip the line, dar surprinzător, în mai puțin de 10 minute, am fost deja înăuntru. Ei bine, ne aflăm în curtea castelului și este absolut superb. Atmosfera este de poveste, iar arhitectura, după cum se observă, este impresionantă. Abia așteptăm să descoperim ce ne așteaptă în interior. Haideți să vedem împreună. Am intrat acum în interiorul palatului și primul lucru care ne întâmpină este un hol impunător, decorat cu marmură albă. Totul strălucește, iar senzația e ca și cum am păși într-un palat de gheață sculptat cu migală. Chiar lângă acest hol se află și magazinul de suveniruri și trebuie să vă spun că are niște obiecte absolut superbe. De la miniaturi ale palatului, la evantaie pictate manual și bijuterii inspirate din epoca regală, totul pare ales cu mult gust. Cred că nici noi nu o să plecăm cu mâna goală de aici. Continuăm turul și am ajuns într-o sală fascinantă, plină cu statui din marmură. Fiecare piesă pare să spună o poveste, iar multe dintre ele au fost, de fapt, expuse inițial în grădinile palatului. Și chiar alături de această sală se află o capelă superbă, cu coloane înalte și detalii aurite, unde, deasupra altarului, avem o orgă impunătoare și o pictură deosebită. Aici până și ușile par opere de artă, cu aceste detalii aurite par ca niște broderii în relief sculptate în lemn și înnobilate cu foițe de aur. Suntem acum într-o sală unde privirea ne este atrasă imediat de un portret impunător al regelui Ludovic al XIV-lea. Este redat într-o postură autoritară, aș zice, îmbrăcat într-o uniformă elegantă, asemănătoare cu cea a unui capitan sau comandant militar, nu mă pricep, și sabia o avem la vedere. Totul pentru a-i sublinia puterea absolută, aș spune. Mai întâlnim tablouri care surprind imagini spectaculoase ale palatului sau ale grădinilor, așa cum arătau în vremurile de glorie, cu fântâni,
alei perfect aliniate și jocuri de perspectivă incredibile. Altele sunt portrete ale membrilor familiei regale sau ale nobilor de curte, fiecare cu expresii și detalii vestimentare care spun ceva despre statutul și rolul lor. E fascinant cum fiecare tablou reușește să redea un colț din istoria Versaillesului. Întâlnim și o sculptură impunătoare a lui Ludovic al XIV-lea. Lucrarea surprinde perfect grandoarea și încrederea pe care vroia să o transmită un adevărat rege soare în marmură. Picturile cu îngeri întâlnite erau fie plutind printre nori, fie în scene religioase sau alegorice, pictați cu o finețe extraordinară. Sunt frecvent însoțiți de lumina aurie, simbolizând puritatea și apropierea de divin. La fel de des întâlnim și sculpturi cu capete de copii îngeri, așa numiți cherubini, încrustați pe rame, tavane, mobilier sau pereți. Sunt detalii specifice stilului baroc care accentuează grandoarea, dar și delicatețea Versaillesului în același timp. Toate aceste elemente decorative nu sunt puse la întâmplare, ele contribuie la aura de putere divină și rafinament absolut pe care regele Ludovic al XIV-lea voia să o transmită. Ca să înțelegem mai bine grandoarea locului în care ne aflăm, trebuie să ne întoarcem puțin în timp. E greu de crezut, dar Versailles a fost, la început, doar un modest pavilion de vânătoare. Apoi, în vremea lui Ludovic al XIV-lea, regele Soare, care a avut o viziune măreață, a transformat acest loc într-unul dintre cele mai impresionante și luxoase palate din lume. Construcția a început în secolul al XVII-lea și totul a fost gândit pentru a impresiona și a ține puterea departe de Paris, mai aproape de el cumva. Timp de peste un secol, Versailles a fost inima monarhiei franceze, până când istoria a luat o întorsătură radicală odată cu Revoluția franceză. Și sincer, când vezi tot ce e aici, de la arhitectură, la detalii, chiar înțelegi ce înseamnă puterea, controlul și dorința de a lăsa o amprentă peste veacuri. După Revoluția franceză, când monarhia a căzut și lucrurile s-au schimbat radical, Palatul Versailles a trecut printr-o transformare uriașă. Nu a mai rămas un simbol al puterii regale, iar Ludovic al XIV-lea a lăsat în urmă o moștenire unică. În 1837, Versailles a devenit muzeu, un loc accesibil tuturor, unde oricine poate veni să învețe despre istoria Franței și despre vremurile de glorie ale monarhiei. Ce mi se pare fascinant este că acest loc a fost transformat într-o adevărată capodoperă a artei și a culturii. Ajungând la etajul palatului, am descoperit o serie de încăperi minunate, fiecare cu un farmec aparte și am fost întâmpinați, bineînțeles, de un tablou măreț al lui Ludovic. Aici, camerele sunt decorate cu o opulență incredibilă. Nu doar că întâlnim portrete ale monarhilor, ci aici pereții sunt acoperiți cu tapiserii și mobilier sofisticat. Fiecare detaliu pare să fie gândit pentru a impresiona și a reflecta grandoarea regelui. Am întâlnit și portrete ale altor personalități importante din acea perioadă, de la membri ai familiei regale la nobili și consilieri ai curții.
Fiecare portret spune o poveste unică și, într-un fel, te transportă în acea eră de aur a Franței. Un alt detaliu interesant pe care l-am întâlnit la etaj sunt portretele amantele lui Ludovic al XIV-lea. Aceste portrete sunt un simbol a relațiilor complexe ale regelui, care a avut numeroase amante de-a lungul vieții sale. Fiecare dintre aceste femei era portretizată cu multă grație și eleganță, iar portretele lor reflectă nu doar statutul lor, ci și influența pe care o aveau asupra curții. Unii dintre acești oameni au avut roluri semnificative în politica vremii, iar privindu-le portretele simți un amestec de putere, frumusețe și intrigi. În această zonă a palatului am descoperit camere decorate cu detalii aurite, unde picturile lui Ludovic al XIV-lea sunt omniprezente. Pe unii pereți, regele este portretizat în postura de lider militare, călare pe cal, cum am văzut, și la parter, sau în altele sunt surprinse scene mitologice sau momente din viața curții. Aceste picturi au fost gândite nu doar pentru a decora, ci și pentru a consolida imaginea puternică a regelui, după cum am spus. Am văzut și portrete ale altor membri ai familiei regale și a nobilor, multe dintre ele cu o eleganță rafinată, dar și cu o puternică semnificație politică. Unele dintre aceste lucrări arătau cum regele își consolida puterea prin alianțe și relații cu nobilii, inclusiv amantelor sale celebre, care aveau un rol important în curte. Pe măsură ce ne-am continuat drumul prin încăperi, am observat și o serie de tapiserii impresionante, fiecare ilustrând scene de vânătoare sau de război, toate legate de gloria regelui francez. Acestea nu erau doar decorative, ci aveau rolul de a transmite putere, prestigiu și control, o adevărată propagandă artistică a vremii. Dar pe lângă atmosfera sobră și grandioasă, am remarcat și elemente surprinzătoare de delicate. Flori pictate sau brodate discret în tapiserii, motive florale sculptate în mobilier. Florile brodate sau sculptate adăugau o notă de rafinament și sensibilitate. Superb! A fost frumos să văd cum, chiar și într-un loc dedicat puterii și măreției, se simte preocuparea pentru estetic, pentru frumosul discret care completează totul, absolut totul, cu foarte multă eleganță. La fel ca și la Louvre, unul dintre cele mai impresionante lucruri pe care le-am văzut au fost tavanele, adevărate opere de artă. Și aici, la fel, care efectiv îți tăiau respirația de cum ridicai privirea. Camerele care aveau tavanul pictat sau sculptat cu scene mitologice spectaculoase, precum zei,
eroi, bătălii legendare, totul plin de dinamism și culoare. Îngerii pictați cu o expresivitate incredibilă, parcă plutesc deasupra ta, învăluind încăperea într-o atmosferă aproape ireală, aș spune. Totul e atât de bogat în detalii, încât îți vine greu să crezi că e real. Parcă întreaga istorie și mitologie a fost urcată pe tavan ca să fie admirată în liniște, cu capul ridicat, exact cum făceau odinioară curtenii regelui. E genul acela de artă care nu te lasă indiferent, care te face să simți că te afli într-un spațiu cu totul și cu totul special. Tavanele acestea spectaculoase din Palatul Versailles au fost pictate de unul dintre cei mai mari artiști ai Franței din secolul al XVII-lea, la comanda lui Ludovic al XIV-lea. Unul dintre cei mai cunoscuți artiști care a contribuit la decorarea tavanelor este Charles Lebrun, pictor oficial al regelui și directorul lucrărilor artistice de la Versailles. Tavanele pictate de el prezintă scene mitologice inspirate din Roma antică și Grecia, zei precum Marte, Venus, Apollo sau Jupiter, toți aleși simbolic pentru a reflecta calitățile pe care Ludovic al XIV-lea voia să le asocieze cu propria persoană: putere, dreptate, frumusețe, lumină. Ce mi s-a părut interesant e că multe dintre picturile de pe tavane nu erau alese la întâmplare. Ludovic al XIV-lea, cunoscut ca Regele Soare, voia să fie văzut ca un lider puternic și strălucitor, așa că era adesea reprezentat ca zeul Apollo, zeul soarelui și al artelor. Practic, prin aceste imagini, regele își transmitea mesajul. El era centrul lumii. Tavanele nu erau doar frumoase, ci și un mod prin care își arăta puterea și importanța. Una dintre cele 7 camere din King's Grand Apartment este salonul lui Mercur. Decorat cu o tapiserie roșie intensă care umple tot spațiul cu energie caldă și regală, totul aici este gândit să impună respect. Draperii grele, mobilier cu detalii aurite și, bineînțeles, patul cu baldachin poziționat chiar în centrul camerei, ca un adevărat simbol al puterii. Tapiseria roșie adaugă dramatism și căldură, dar în același timp subliniază ideea de intimitate și autoritate. E o cameră în care simți cât de bine era gândit fiecare detaliu pentru a transmite putere până în cele mai personale momente. Tavanul este decorat cu scene mitologice și simboluri care reflectă puterea și rafinamentul regilor. Îl vedem pe Mercur, zeul mesager, care reprezenta mișcarea, comerțul și dinamismul curții, adăugând o notă de energie și viață întregii camere.
ajungem într-unul dintre cele mai spectaculoase locuri din tot palatul, și anume Sala Oglinzilor. Și chiar dacă știam la ce să mă aștept în momentul în care am pășit aici, a fost wow! Totul te copleșește. Lungă, luminoasă, impunătoare, cu oglinzi cât vezi cu ochii și un șir nesfârșit de candelabre care atârnă de pe tavan, fiecare parte din această sală pare desprinsă dintr-un film. Pe vremuri, sala era locul în care regele își făcea intrarea, unde aveau loc baluri, recepții fastoase și întâlniri politice importante. Cele 357 de oglinzi nu erau doar pentru frumusețe. Era un lux extrem la acea vreme pentru că oglinzile erau scumpe și greu de făcut. Practic, sala era gândită să impresioneze și, sincer, chiar reușește. Tavanul pictat, bineînțeles de Charles Le Brun, continuă povestea puterii lui Ludovic al XIV-lea și este plin de scene mitologice și simboluri care îl înfățișează ca un lider divin. Dormitorul regelui, locul în care Ludovic al XIV-lea și-a petrecut nopțile, dar și unde aveau loc ceremonii importante. Mi s-a părut fascinant cât de teatral e totul și nu întâmplător. Dormitorul nu era doar un loc de odihnă, ci și o scenă publică unde regele juca zi de zi rolul în fața curtenilor. Aici avea loc ceremonia de dimineață, așa numită lever du roi, când nobilii privilegiați asistau la trezirea regelui. În dormitorul regelui aveau acces doar câteva persoane, împărțite în 6 categorii. Printre primii se aflau fiii și nepoții regelui, prințesele, medicii și servitorii de rang înalt. Aceste persoane aveau voie să intre chiar și când regele era încă în pat. Camera reginei are o notă de eleganță, rafinament și în același timp se simte intimitatea ei. Ce e interesant e că aceste ritualuri de la Versailles sunt un contrast puternic față de cum trăim noi astăzi. În trecut, puterea regelui era afișată în moduri foarte formale și rigide, cu oameni selectați care erau aproape chiar și în momentele intime. Astăzi, în schimb, trăim într-o eră mult mai deschisă și informală, unde accesul la cei care dețin puterea este mult mai ușor și transparent. În timp ce atunci totul era un spectacol al autorității, acum puterea se ascunde adesea în spatele tehnologiei și instituțiilor. E fascinant să vezi cum lumea s-a schimbat și cum simbolurile puterii s-au transformat. Ne-am oprit și în camera Dianei, care mi-a atras atenția imediat prin culorile puternice și simbolistica ei. Diana, zeița vânătorii, era reprezentarea perfectă a independenței și forței feminine, așa că nu e întâmplător că această cameră era decorată cu scene mitologice legate de ea. Tavanul pictat e absolut impresionant. O compoziție dinamică, cu zei, nori și mișcare, care te face să simți că ești chiar în mijlocul unei povești antice. Întreaga cameră are un aer solemn, dar și elegant. Era folosită pentru evenimente mai intime, pentru jocuri sau întâlniri selecte. Am ajuns și într-un loc cu o încărcătură istorică enormă, Camera Încoronării, care a avut mai multe destinații în timp, dar acum este dedicată gloriei lui Napoleon Bonaparte. Inițial, această cameră a fost folosită ca și capela a palatului, iar mai târziu, ca marele salon al gărzii, pentru regele și regina Franței. În 1833,
A fost transformată pentru a celebra Imperiul lui Napoleon, cu lucrări de artă comandate de el și cu picturi emblematice, cum ar fi celebra Încoronarea lui Napoleon de Jacques-Louis David. Pictura reconstituie momentul în care Napoleon și-a încoronat soția, Josefina, iar decorul din jurul acestei lucrări este o adevărată capodoperă a vremii. Îmi place să cred că acest loc simbolizează nu doar ascensiunea unui om, ci și trecerea de la monarhia absolută la Imperiul modern, care a schimbat pentru totdeauna Franța. Ajungem la Galeria de Război. Aici totul devine mai solemn, mai puternic. Pereții sunt acoperiți cu picturi uriașe care prezintă marile victorii ale Franței și ale regelui. Fiecare scenă e atât de detaliată și dinamică încât aproape că simți atmosfera de pe câmpul de luptă. Totul e gândit să transmită forță, curaj și gloria militară a monarhiei. Îți dai seama că aceste încăperi aveau rolul de a arăta nu doar frumusețea artei, ci și puterea absolută. E o adevărată lecție de istorie spusă prin cuvinte și culoare și simboluri. Ne-a impresionat cât de bine se împletesc mesajul politic, să zicem, și cel artistic. Fiecare cameră prin care am trecut avea propria ei personalitate. Unele mai sobre, altele mai luminoase, dar toate păstrau aceeași atmosferă rafinată. Am observat cum decorul se schimbă subtil de la o sală la alta, cu materiale prețioase, culori bogate și o armonie între mobilier și pereți. Dar ce ne-a atras atenția de fiecare dată au fost tavanele. Nu erau doar frumos pictate, păreau pur și simplu vii, cu scene mitologice complexe, figuri cerești și jocuri de lumină și culoare, care îți dădeau senzația că fiecare cameră are cerul ei propriu. Era clar că nimic nu era făcut întâmplător. Fiecare alegere artistică avea un singur scop: să impresioneze, să impresioneze și să impresioneze, și consider că a reușit să facă asta.
Ce nu știu mulți e că Versailles nu e doar despre trecut, ci și despre prezent. Într-una din aripile palatului, unde vizitatorii nu au acces în mod normal, se află sala congresului. E o încăpere cu totul diferită de fastul pe care îl vedem în restul palatului. Aici, în momente cheie, se adună Parlamentul Franței, atât adunarea națională cât și Senatul, într-un cadru serios și foarte modern. Sala a fost amenajată special pentru aceste reuniuni oficiale și arată mai mult ca o aulă parlamentară decât ca o încăpere regală. Totuși, ideea că aceste decizii contemporane se iau în inima unui palat istoric e fascinant. Mi s-a părut incredibil contrastul dintre gloria monarhiei absolute de odinioară și democrația de astăzi. Și exact cum ziceam, Versailles nu e doar o amintire, e un loc în care se scrie istorie. Grădinile Versailles sunt cu adevărat impresionante, nu doar prin mărimea lor, dar și prin felul în care sunt organizate. Se întind peste 800 de hectare, din care 300 sunt amenajate în stil franțuzesc, cu alei geometrice, fântâni spectaculoase și sculpturi care par să prindă viață sub razele soarelui. Una dintre cele mai uimitoare caracteristici ale grădinilor sunt fântânile, care le găsim dispersate pe întreg parcul. Fântâna lui Apollo, de exemplu, reprezintă o scenă mitologică fascinantă, cu Apollo ieșind din apă pe carul său tras de cai. E un loc care îți dă o senzație de măreție, ca și cum ai fi în mijlocul unei povești dintr-o legendă antică. Apoi sunt fântânile nimfe, cu figuri mitologice ce simbolizează natura și zeii apelor. Totul este lucrat în detaliu, iar jocul apei în fântâni creează o atmosferă calmantă, dar în același timp impunătoare. Din păcate, la vizita noastră, fântânile nu erau funcționale, probabil și din cauza vremii, pentru că nu e perioada estivală, însă sunt convinsă că în perioada estivală grădinile își schimbă cu totul fața. Aici te poți plimba ore întregi, admirând aleile pline de copaci și zonele de vegetație atent îngrijite. Chiar și atunci când nu sunt înflorite, parcurile acestea sunt minunate, pentru că aleile te îndrumă către locuri liniștite sau pur și simplu fântâni care aduc o notă de eleganță și fast. Și mă gândesc că pe vremuri aceste grădini erau nu doar pentru relaxare, dar și pentru ceremonii regale, plimbări și spectacole. E fascinant cum fiecare colț al acestui loc ascunde o poveste și o parte din istoria Franței. Suntem absolut recunoscători că am reușit să vizităm și măreția acestui palat și vă mulțumim că ne-ați însoțit și în această aventură. Nu uitați să dați like pentru că ne ajută foarte mult și să ne încurajați și pe noi să creăm conținut de calitate și să vă abonați pentru mai multe povești din locurile uimitoare pe care le vizităm. Până în data viitoare, nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase. V-am pupat!